Așa. Hai, dă la mami acum. Bravo! Ea nu prea are direcție de dat, prea frumos. Uite mingea, uite mingea. Hai, dă mingea la mami. Natalia, cum te cheamă? Maria? Bravo! Natalia, cum te cheamă? Diana, ia zi. Mami. Natalia, cum te cheamă? Ca că ai uitat. Hai că Ianca și Maria. Hai. Unde-i căruțul, ia? Unde-i căruțul tău? Și cu Leo, unde-i căruțul? Să-mi arăți și mie căruțul? Ea vrea să joace cu pietricelele, mă, și n-are nimic. N-are lopoțele. Ia zi, Diana, te pup. Zi, Diana, te pup. Zi? Hai că facem un filmuleț pentru Diana, mami. Hai, mami, zi, Diana. Te pup. Zi, mă. Zi că o să-ți placă filmul ăsta mai târziu. Ia uite-te la mine. Natalia? Natalie! Ia zi, Diana. Ia strigă pe Diana. E aia nebună pe tocuri, o știi? Aia pe tocuri în parc. O știi? Diana! Te pup! Te pup! Și fă așa!